dragii mei, și bine ați venit la un nou daily vlog. Mergem în Maramureș, așa cum ați văzut și din titlu, iar eu am filmat. Am să vă prezint ce am făcut în cele 3 zile petrecute în Maramureș. Am filmat și de pe drum mai multe clipulețe ca să vedeți ce peisaj de poveste am putut observa. Chiar mi-a plăcut maxim peisajul acesta, cu zăpadă, era totul divin. Aici deja ajunseserăm la cazare, dar nu am mai filmat, așa că am plecat să vizităm și Sighetul Marmației. Aici vă spuneam că dincolo de acel râu este Ucraina. Am vizitat în continuare și mănăstiri și biserici foarte vechi. Aici mai aveți câteva clipuri cu mine, încercând să filmez un Reels, care nu mi-a ieșit, așa că l-am pus aici. Mai apoi am plecat la cazare, iar seara am avut parte de muzică live și mâncare tradițională, supă cu sarmale, omulețe, prăjituri. Iar aici deja începuse ninsoarea, am filmat și povestea frumoasă, era cazarea noastră. A fost casa flacă cu virtul. O cazare foarte frumoasă și cu oameni foarte primitori. Ne-au pus la dispoziție și un foc de artificii. Mai apoi am intrat în saună și în ciubăr, dar nu am mai filmat. Iar apoi m-am pus la somn. Aici este deja a doua zi. A doua zi am avut parte de ghid. Noi am prins niște pachete foarte bune, în care aveam în prima zi muzică live, în a doua ghid, iar în a treia am avut foc de tabără, unde acest ghid ne-a dus în mai multe atracții turistice din acea zonă și ni le-a prezentat. Aici era un muzeu unde au adunat ei toate căsuțele vechi din zonă și au făcut un muzeu. Căsuțe au pus acolo și multe ustensile care se foloseau în urmă cu 100-150 de ani. Aici chiar a fost foarte frumos, de asta am și filmat mai mult. Chiar atmosfera aceasta și cum arătau toate căsuțele, te întorceau în timp. Aici deja ningea puțin, deci era totul de poveste, mi-a plăcut maxim. Scrieți în comentarii dacă știți ce este asta. Cei care au crescut la țară sigur știu. Iar mai apoi am mers într-o închisoare comunistă din Sighet și am văzut cum erau torturați oamenii în comunism. Am să vă
batjocoriți. Noi chiar ducem o viață foarte, foarte frumoasă față de ei. Lăsați flămânzi, li se luau copiii, erau mai apoi torturați, bătuți, lăsați nemâncați. Aici, cum scria și în titlu, era epoca de aur a lui Ceaușescu. Multe tablouri cu el, multe sculpturi. El lăsa să pară că lumea îl iubește, dar nu era chiar așa. Apoi am mers la cimitirul Vesel, de la Săpânța. V-am filmat și de aici câteva cadre. Eu cred că veșnicia s-a născut la sat. Aici orice gând e mai încet și inima te gândește mai rar, ca și cum nu ți-ar bate în piept și adânc în pământ undeva. Iar seara a urmat jocul de tabără, așa cum v-am spus și la începutul jocului. Iar următoarea zi ne-am pregătit și am mers cu mocănița. Vreau să vă spun că este o experiență unică și chiar se merită. Noi am luat bilete cu 150 de lei biletul și am avut incluse un ceai sau o ciocolată caldă, o plăcintă sau o gogoașă la început, iar apoi am avut un grill și o băutură la alegere. Aici aveam prima oprire unde am și mâncat o plăcintă și am băut o ciocolată caldă. Și aici vă filmam peisajul. Bună! Acolo sunt eu! Mi-am făcut câteva poze foarte frumoase, vă aștept pe Instagram Oana OS să le vedeți și pe TikTok să vedeți mai multe clipuri. Pe TikTok Oana Elena. Chiar mi-a plăcut foarte mult această experiență și din câte veți observa, am filmat destul de mult. Tocmai că mi-a plăcut decorul, tot ce a însemnat mocănița. Aici urma să mai treacă încă o mocăniță pe lângă noi și am filmat să vă arăt. Uitați ce frumos se vede. Mai salutăm puțin oamenii așa, bună! Ne salută și ei înapoi. Și ne continuăm și noi drumul către oprirea finală.
La destinația finală ne-au așteptat colindători îmbrăcați în costume tradiționale. Ne-au colindat, apoi am putut face poze cu ei. Ne-au și jucat câteva jocuri tradiționale. Aici vă mai filmam o mocăniță care urma să plece. Noi am zăbovit destul de mult aici, că am și mâncat. Și într-un final a venit și mocănița noastră. Ne-am pus la drum și ne-am întors aici. Deci acesta este punctul de plecare cu mocănița. V-am filmat și pe aici, era foarte frumos, cu mulți brăduți împodobiți. Apoi ne-am continuat drumul către cazare. Vă pup, dragii mei, și vă mulțumesc că ați urmărit daily vlogul meu din Maramureș. Pupi!